Cartea este o poveste despre un conflict, nu cu sine. În carte este un mare inamic, care se numește Gabor Mate, care este pomenit o singură dată și care îl impulsionează pe Ricea să scrie și să argumenteze în fiecare articol împotriva lui Gabor Mate. Dacă te uiți pe fiecare pagină, trebuie să fie un apropo, o aluzie la tot ce a făcut Gabor Mate în România și nu zic că tot ce a făcut Gabor Mate e un lucru rău. Dar așa cum l-a perceput Ricea, ca unul care lucrează foarte mult cu tinerii, cu studenții, toată pornirea asta de a vedea totul ca traumă, ca suferință, pe el l-a contrariat, pentru că și-a dat seama că dacă mergi din suferință și din traumă în traumă, ajungi la un moment la deznădejde. Și punctul final este acela despre care e scris într-un fragment la început, este sinuciderea. Și atunci nu e calea. Și el gândește ca un creștin, ca un european. Gabor Mate n-are cum să gândească așa. Nu e nici creștin, nu e nici într tot european. Și evident că diferențele sunt fundamentale. Dar cine l-a salvat pe Richard din conflictul ăsta? Pentru că ați intrat ca în ring, vă duelați așa, la fiecare pagină, și la un moment dat a venit cineva care l-a ajutat pe Richard să iasă din luptă, dar nu să iasă pierzător, ci învingător. Acela a fost profesorul Miclea, psihologul de la Cluj, care la un moment dat vine la conferința de la UMF și după ce își prezintă conferința, merge cu Richard la masă. La masă au loc niște discuții extraordinare, în sensul că aproape 2 ore, spune el în carte, au discutat atât de aprig pe tema asta a traumei și a importanței ieșirii din traumă, încât profesorul Biclea a fost pur și simplu presat să-i dea lui Richard câteva concluzii de viață atât de pertinente, încât el le rezumă în carte în felul următor. Și bineînțeles că aceste concluzii devin pentru el impuls de a trece la următoarea etapă. Zice Mircea Miclea, este o dovadă de lașitate să invoci mereu nu știu ce traumă pe care ai avut-o tu în trecutul tău, ca să nu mai faci nimic azi sau mâine. Și câți nu facem așa? Câți nu ne văicărim și ne plângem de milă? Merită să gândim, zice el, să analizăm ce s-a întâmplat cu noi, dar la un moment dat trebuie să încetăm să gândim, pentru că soluția nu e în registrul gândirii. Soluția este în registrul acțiunii. Și cu asta, viața lui Ricea s-a schimbat fundamental. Pentru că el era specialist în lamentații. E o definiție fundamentală a intelectualului. Cineva a dat-o și a zis, intelectualul e cel care știe să se vaite în permanență de orice. Și el avea, într-adevăr, talentul ăsta, dar când a venit Mircea Miclea și i-a dat noul impuls, Richard a înțeles că e momentul să pună articolele astea în cartea asta.